Salutare lume, suntem aici pe The Forest și ne prăbușim! Aoleu, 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 săracul om. Nu, copilul. Ne-am prăbușit. Ok, suntem aici pe The Forest și... Aoleu, iarăși mă întrerup pe ăsta. Fă-te, bă, da. Bă, da, urât ești, mă. Mi-a luat copilul. Aoleu. L-am primit de la un prieten și vreau să fac aici o serie ca să nu fie chiar așa de inactiv canalul meu. Și mă scuzați că eu chiar nu postez niciodată. Dar seria cu Minecraft Story Mode nu va mai continua pentru că îmi tot crești când vreau să filmez. Și m-am gândit să pun niște The Forest. Ia de ce avem noi aici. O căprioară. Vreau să o omor. Treci încoa. Treci încoa. Nu! De ce am apăsat click dreapta? Nu! Ah. Mă rog. Hai deschidem niște containere de astea. Valize. Să vedem ce putem lua. Nu o să mănânc încă mâncarea din avion pentru că n-am nevoie de ea. Bun. Te uite unde mai sunt containerele astea. Le-am luat? No, vreau să le iau două dintr-o lovitură. Mare și tu, așa. Ia să vedem ce mai putem lua de aici. Luăm și asta. Haide! Așa! Bun. Se deschis deja. Dacă mai are cineva de footage și vrea să filmeze cu mine, îl invit să intrăm amândoi să filmăm. Pentru că n-ar strica un prieten pe The Forest să jucăm în co-op sau cum s-o chema. Pentru că mie îmi place să juc în co-op. Și ia să vedem, cred că voi face aici la avion o chestie, cum se numeau alea? Stick marker așa, ca să nu uite de avion. Așa. Bun. Și mi se pare că voi face... Au pus și culori, asta e foarte bine. O să pun verde. Să știm că ăsta e avionul. Bun. Să mai deschidem și de pe aici și să le luăm și gata să plecăm. Bun. Bun, l-am luat. Deci de foaia
foarte frumos. Generic meat. Hai să căutăm un loc de casă sau ceva. Aoleu, ce prăpastie e aici. Nu-mi fac aici casa. Sunt niște roci de pe jos. Unde să ne facem noi casă? Aici, perfect. Loc de casă. Bun. O să facem un hunting shelter ca să salvăm. Pentru... Aici. Bun. Deci mi se pare că jocul ăsta arată foarte frumos. Pentru un alpha development. O să facă în 5 zile și update-ul 0.30. Să sperăm că bagă chestii noi și frumoase. Nu, încolo! Nu! Nu! Oh, am găsit și o un de-ăsta de canibali. Ca să știți, eu seria asta o vom juca fără canibali. Adică nu vor fi canibali pe seria asta. Deoarece vreau să explorez jocul cât de tare pot, dar fără canibali. Pentru că nu-mi plac. Și sper ca copacul ăsta să nu-mi dea stick-uri, să-mi dea wood. Așa, bun. Bun. Unde s-au dus celelalte lemne? Aici. Ok. Ia să vedem ce putem să luăm de la casa asta de canibali. Să bem. Bun, ia să vedem. Ia, ce au făcut bietului om. Oh! Astea pot fi deschise? Ok. Tare. Nu s-au dus. Bun, foarte tare. Aș vrea niște rope. Uite, acolo am văzut niște rope. Bun. Nu pot să tai copacul ăsta, că nu-mi plac oamenii ăștia așa. Nu, nu pot. Bun. Bă.
ce-o făcut ăsta iese mațele pe... Aoleu! Scuze, frate. Bă, frate, mă scuzi. Ia să mai dăm încă o dată în el. Yay! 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 Aoleu, îl tai, l-am tăiat. Sau nu? Ok. Bam! Sunt cam sadic, aoleu. Bun, ia să vedem ce mai putem să mai luăm pe aici. Am desfăcut o cutie de asta și nu știu unde sunt băuturile. Unde sunt băuturile? Sau le-am luat de pe jos? Nu cred că le-am luat. Bun. Nu mai am loc. Se pare că am prea multe. Hai să bem una. Bun. Și mai luăm încă un bun. Ia să vedem. Bun, lăsăm tot aici. De aici am luat. Aici am luat frânghia. Bun. Și mai avem pe aici nimic. Ce e asta? Bam! Mă rog. Am desfăcut încă o de asta, dar eu nu mai am loc. Sau ba da? Nu. Nu mai am loc. Bun. Uite aici o rocă. Am nevoie de asta. Bun. Și mai putem să mai luăm. Ce o chinui, bă, frate, pe ăștia. Aloe vera. Bun. Rocă e bună și asta. Nu, asta nu e bună. Nu am nimic de luat? Uite niște pachete. Ok. Ce-am găsit noi aici? Niște plăci de bază sau ce sunt astea? Can be worn or used as a decoration. Uite șmecher. Foarte tare. Aici sunt astea de băut, nu mai am nevoie. Uite, am niște dinamită, cred că e asta, nu? Da, dinamită. Bun. Bun. Și acum, uite, aici este locul nostru de casă. Așa. Bun, și ne-am făcut primul nostru lot de casă. O voi salva aici la slot 1. Bun, foarte frumos. Acum să începem să construim niște wall-uri. Nu, experimental. Experimental walls cred că o să fac, nu? Și o să îngrădesc cam atâta. Stai, nu. Left. E ce șmecher. Bun. Foarte tare au făcut jocul ăsta. Dar o să-mi ia foarte mult lemn. Toată chestia asta. Aoleu. Așa. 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 Bun.
Ah, dar nu ia foarte mult lemn. Eu numai 5 lemn pentru de asta și eu am cam multe. Aoleo. Mă rog. Bun, asta va fi o ușă. Și pot să pun aici o ușă? Custom stairs, platform, gazebo, rock. Nu. Uite aici, wall builder. Pot să pun aici frumos. C sau cum o șterg? R. Nu. Cum șterg chestia asta? Cu C. C. Bun. Și asta C. Nu știu cum să o fac. Să fie frumoasă. Doar canibalii nu pot să intre pe ușă. Sunt chiar așa de proști. Defeated. Și nu deja de 16 minute. Cred că fac aici wall-ul și închid filmarea. Nu. Pleacă. Nu-mi place de tine. Unde e ăla? Custom walls, așa, uite aici. Asta să o punem acolo bine, bun, așa. Și să-l aducem până aici, cred, nu? Da? Da. Bun. Bun, foarte bine. Nu! Deci tot mă șterge. Bun, gata. Nu mai... Ah! Acolo, bun. Până... Nu pot să văd bine că sunt toate albe. Așa. Bun, gata. Am bifat. Bun. Păi băieți, asta este prima noastră atentivă de făcut o bază. Cam așa va arăta și vom pune foarte multe chestii pe aici. Dar vreau să plece chestia asta, că nu-mi place doc asta. Dar mă rog. Doc asta. Și ajungem deja în 20 de minute de aici. Nu vreau să îl depășesc 20 de minute. Dar cred că voi face un fire pit care îl voi pune aici. Bun. Și cam atât pentru episodul ăsta. Cred că am salvat, nu? Am salvat, bun. Ne revedem în episodul următor. Bye, bye!